Știi, mi-am dat seama că sunt mulțumitoare pentru casa mea. Îmi iubesc casa. Da. Și sunt mulțumitoare pentru ciocolată Lion. Iubesc Lion. Da. Și sunt mulțumitoare pentru Torrent. Mi-a schimbat viața. Da. Și sunt așa mulțumitoare că nu trăiesc într-o țară din lumea a treia. Da. Și sunt mulțumitoare pentru abonamentul de la sală. Uite-te și tu cum arată acum. Da. Tu, pentru ce ești mulțumitoare? Că Iisus a murit pentru mine și nu trebuie să îmi petrec veșnicia în iad. Asta aveam și eu de gând să zic, doar că n-am știut că vorbim despre lucruri spirituale. Da.